Bun venit la Tarot Lovers, ascendent lună soare în Leu. Să vedem energiile curente și ce vă promite. Să vedem ce avem pentru voi de la îngeri, ce vrea să ne spună. Energia primordială. Și relațiile. Să vedem ce avem pentru voi în relații. Dar posibil să le vedem și din prima etalare. De ce a dorit să cadă aceasta? Să vedem acum ce avem pentru voi. Cartea voastră, cartea leului. Deci, extrem de favorabil. Aici 4 de spade, 3 de bâte. Cred că veți da la o parte niște dificultăți pe care le-ați avut. Aici este un nou început, asul de bâte, marea preoteasă, intuiție, 6 de monede, o rambursare sau poate chiar o primă la locul de muncă. Dar aici văd că e un plan pe care vi l-ați pus în minte. Vreți să stabiliți niște obiective. Și dacă doriți, atunci înseamnă că va trebui să aveți o transparență în afaceri, mai ales dacă aveți parteneri de afaceri. Bineînțeles că nu vorbim întotdeauna numai de parteneri de afaceri, ci pur și simplu transparența este în obiectivele voastre atunci când sunteți căsătoriți cu partenerul de viață. Și avem și un nou început. 4 de săbii. De obicei, 4 de săbii ne vorbește nu numai de condiția sănătății, de spitalizare, poate fi chiar o intervenție chirurgicală pentru unii dintre voi. Iar cei care aveți o atracție deosebită către spiritualitate, cred că va trebui să vă ascultați intuiția. Pentru că aici văd ceva la care vă doriți să faceți ca un nou început, iar 6-le acesta de monede este: nu confundați spiritualitatea cu un câștig financiar, pentru că nu e același lucru. Și posibil uneori să fiți frustrat datorită lipsei de bani. Înainte de a începe vom vedea ce avem de la îngeri. Regina, Michael, 6 de Ariel, Two of Summer și faceți un efort. Aici este
planul tău pe care vrei ca să-l faci, știi exact ce trebuie să faci. Dar va trebui să alegi între carieră și relație și este normal că în momentul în care să stai mai mult să muncești, să sufere relația. Și ar spune că sunteți un pic mai sensibili în această perioadă privind relațiile. 2 de săbii, va trebui să vă hotărâți ce veți face. Roata va atrage ceva nou. Patrul acesta de spade este un fel, 4 de spade și roata va atrage către ceva spiritual care vă liniștește. Pajul de spade, posibil să aflați niște informații sau să aveți niște relații cordiale cu oameni înalți, pentru că aveți și regina de maică. Aici aveți cavalerul de monede, un nou început. Nu vă așteptați la câștiguri imediate dacă investiți în ceva sau dacă doriți pur și simplu să faceți ceva. Dar dacă nu este aceasta ca o investiție, asta vă spune că în momentul în care voi vă gândiți, vă planificați ceva, fie că vă planificați o vacanță sau vă planificați ceva, vă spune să o planificați, dar în depărtare. Va veni puțin mai târziu, dar va avea un efect extraordinar. Este ca și cum te pune în situația în care tu vrei să mergi într-o vacanță și vrei să ai timp să te pregătești sau să ai suma respectivă. Să vezi de fapt în ansamblu că vei ajunge de fapt acolo, dar e o distanță destul de mare până să ajungi acolo. Nu poți efectiv, într-un timp foarte scurt, să poți să te organizezi pentru vacanța respectivă. Am dat un exemplu. Atunci când este de făcut o nouă afacere sau o planificare pe care doriți voi să o faceți, dați-i timp. Cu picioarele pe pământ. Marea Preoteasă. Am încercat să iasă 2. Deci aici avem un 5 de spade și eremitul. Foarte atenți la conturile voastre financiare. Pentru că aici este o greșeală și greșeala aceea o plătiți. Este o tranzacție greșită și se pierd bani. Pentru că am 5 de spade, 6 de monede, 7 de cupe. E ceva la care poate voi vă doriți, poate nu ați realizat efectiv unde trebuia să apăsați butonul acela sau să faceți ceva online și imediat dispare. Deci, mare atenție la conturile voastre și la tranzacțiile pe care le faceți. 6 de monede din nou. Deci, încă o dată, mare atenție. Aici sunteți distrași de o anumită persoană. Deci să nu credeți în poveștile lor, să nu credeți în ceva în care, știu eu, încearcă să vă dea pe tavă pentru că nu este ceea ce se spune. Deci, pentru voi sunteți sensibili în relațiile amoroase, treceți peste niște dificultăți financiare, le aveți, dar fiți foarte atenți la niște greșeli în tranzacții. Eu v-aș spune că întotdeauna când este karma, niciodată nu se șterge. Dar dacă știi că trebuie să fii foarte atent și că e posibil să pierzi niște bani și karmic așa ar trebui să fie, fă o donație. Fă o donație cuiva, unui bătrân, unui copil și acea greșeală se va transforma în ceva minim, super minim.
Deci, mare atenție la asta. În rest, știți foarte bine cu cine aveți de-a face și știți foarte bine să vă organizați. Și extraordinar de bine organizată, aveți o experiență nemaipomenită în orice vă propuneți să o faceți. Și știți să comunicați. Dar nu vă impuneți părerea prea mult către partenerul de viață, pentru că veți avea de suferit. Atât voi, cât și persoana cealaltă. Iar aici, de asta avem 2 de vară și să faceți un efort în a fi cu persoana respectivă. Cu acestea fiind, numai bine, la revedere și parcă mai trebuie să vă spun ceva. Acest 6 de monede îmi dă un fel de împrumut, să zicem. Dacă eventual trebuie să faceți un împrumut, gândiți-vă înainte de a-l face, pentru că deja aveți de 2 ori 6 de monede și 7 de cupe. 7-le ăla de cupe nu este binevenit pentru că este o iluzie. E ceva la care voi credeți într-un vis, dar de fapt nu este realizabil. Dar cea mai bună perioadă favorabilă în carieră este acum. Este abilitatea voastră de a arăta cine sunteți cu adevărat. Numai bine, la revedere!